Te bucuri de prospețime. Această emisiune este sponsorizată de Kaufland. Mii de kilometri în căutarea orașului de aur. Pentru voi sună provocare, nu-i așa? Cred. Pentru noi a fost o grea încercare. Drumuri dezafectate, alunecări de teren, cratere în șosea, drumuri în lucru, drumuri în serpentină, drumuri de munte, drumuri. Haideți să vedem ce a însemnat cu adevărat Guatemala în etapa a doua pe drumul aurului la America Express. Toate drumurile din oraș, ele nu sunt făcute pentru mașini. Sunt drumuri de 2-3 metri lățime, din pietre, foarte abrupte, pentru că sunt pe munte. Fiecare intersecție, mică intersecție, se blochează în continuu. Ne-am parcurs într-un orășel, o distanță de un kilometru, 45 de minute. Pentru că tot încercat pe diverse străduțe, trebuie să dea înapoi, să iei în altă parte, mașina nu urcă. În prima zi a etapei am cam pățit-o. Șoferul meu, ca să scurteze un pic drumul, pentru că aveam câteva mașini în față, a făcut la dreapta. Și am intrat pe niște străzi abrupte pe care frânele nu prea țineau în panta respectivă. Erau cam 30-40 de grade. Și am intrat pe străduța asta, drumul se îngusta în ce în ce mai mult și el a simțit nevoia să întoarcă. Doar că atunci când a vrut să întoarcă, a dat cu spatele pe o stradă și mai aproape. Prima oară a încercat să urce aici. Și a dat cu scutul de beton. A întors-o cu spatele și a ajuns acolo. Efectiv, în momentul ăla mi s-a făcut frică. Și am spus să frâneze, să tragă frâna de mână și să oprească mașina să așteptăm ajutor. Era o pantă, când m-am uitat în spatele mașinii, luneta din spate, era o pantă foarte mare, părea că te duci într-o prăpastie. Uite cam care e situația, ca să-ți dai seama că dacă nu se vede bine, nici nu am experiența necesară să iasă. Și aici e altă. Altă, nu are cum să facă din stânga. Așa dă stage-ul 6. Drumurile din Guatemala le simțim destul de greu. Ce puțin astăzi, am era scară. Am sărit, mergeam într-o camionetă, pe aia n-a descoperit, adică nu aveai nimic. Și a luat o groapă, m-am ținut destul de bine. Dar la următoarea n-am mai avut să mă țin și am sărit. La VIP's. Mijlocul de transport cel mai prost pentru toți concurenții e autobuzul de obicei. Și atunci toată lumea se ferește să ia autobuzul. Situația în Guatemala s-a schimbat un pic, când la un moment dat toată lumea, toți concurenții au observat că pe lângă ei, în mașini, când erau în mașină de autostop, și când basurile astea, aceste autobuze imense, treceau cu o viteză incredibilă. Și atunci unii dintre ei au început să se deștepte așa încet încet și au zis: băi, dar dacă ăștia merg așa repede, merg mai repede ca noi, hai să le luăm și noi. Și a început această cursă nebună cu chicken-busurile, care pe parcursul a vreo 3 zile de cursă în Guatemala, toată lumea a început să urce în chicken-bus. Și spre uimirea noastră, chicken-busul te ia fără bani, adică oamenii sunt foarte amabili și imediat te poți urca în ele. Și chicken-busul merge cam peste tot, cam prin toate orașele unde au ei treabă la misiuni. Ți-am înțeles așa, chicken-busurile sunt autobuze de școală aduse din America și tunate pe modelul, un fel de model indian. LED-uri, multă vopsea, diverse lucruri scrise și tunate cât se poate de mult. Și merg ca nebunii. Adică sunt mașina care pe autostradă sinuoasă merg cel mai tare, de departe, mai tare decât orice altă mașină. Și trebuie să dai la o parte dacă nu dau peste tine. Și am înțeles că șoferii se numesc asasinos. Asta e corect al lor. El tema de estos buses es que es lo que se considera en Latinoamérica como la guerra del centavo. Ellos, entre más personas recogen y más rápido llegan a su destino, mejor es su trabajo. Porque necesitan llegar, no es un servicio social, un servicio público, es un servicio privado de alguien que es el dueño de estos buses, que les va a pagar por el número de recorridos que hacen. Entonces necesitan ser más rápidos, más eficientes y subir a la mayor cantidad de gente. Por eso te encuentras que se baja una persona, pero se suben 10 y se suben con la gallina, con el bulto, con todas las cosas, y es
pues donde se encuentra toda la cultura verdadera de lo que son los pueblos en Latinoamérica. Deci ceva, oamenii ăștia cred că întâi dau probă la Formula 1 cu chicken bus-urile alea și pe urmă îi angajează. Deci a fost ceva senzațional de scary. Luau curbele drept, nu mai trăgeau de toate curbele erau drept la ei. Luau curba cu 120 la oră, nu puteai să te ții, nu puteai să filmezi, nu puteai să... Te loveai în toate cele pe un autobuz plin de numai de fiare și se dezintegrează totul. Și cea mai tare fază pe care am văzut-o, la 100 și ceva la oră, sunt doi oameni în chicken bus, unul care conduce, evident, și cel care ia banii de la oamenii care urcă. Acel om se ocupă și de bagajele oamenilor. Bagajele nu încap să nu au voie să intre cu ele în autobuz și le pun sus pe mașină, pe autobuz. Iar în mers la 80 la oră, pe o ploaie sau un fric și niște curbe, niște serpentine cu hău în stânga, hău în dreapta sau munte sau pietre care cad, omul ăla urcă în mers prin spate pe autobuz. Și în momentul în care autobuzul încetinește, nu știu, la vreo 20 la oră, adică nu încetinește să cobori de el, le aruncă bagajele ăstora, de sus, din mers, cauciucuri, cutii cu ce au ei puse acolo, cu fel și fel de lucruri. Și când ajung pe la 5 la oră, atunci stau și oamenii din autobuz. Nu se oprește, rar că se oprește, că poate sunt foarte mulți oameni de coborât sau de urcat. Dar altfel nu, el se oprește doar așa, cât să poți să pui pasul să nu cazi. Să bag în depășire, în vârf de curbă, claxonează, trec, dacă ești pe jos, trec pe lângă tine de aproape să te ia pe sus. E unul care merge pe scara autobuzului și strigă, hai sus, hai sus. Dacă vrei să te urci, cred că treci de mers, că altfel n-ai cum, că ei trec. Cel mai nebun lucru pe care l-am văzut într-un cicăbas a fost în momentul în care am auzit concurenții că țipă și m-am uitat și am văzut ușa din spate, în mers, că se deschide și un om își luase bagajele să coboare. Și autobuzul avea 100 la oră. Și am crezut cu toții că omul se aruncă din autobuz la propriu. Cred că nici măcar în sezonul cu India, unde am văzut multe lucruri nebune, n-am văzut așa ceva cum am văzut aici. Trebuia să stau cu o mână să mă țin. Așa? Și cu o mână să țin camera și să filmez și mă făcea de stânga, dreapta, stânga, dreapta, stânga. Când ai 92 la oră, n-ai. Centura ți-ai pus-o? 89 centura. De-abia acum se dreaptă. Dar nu înțeleg cum erau niște oameni care dormeau și făceau capurile așa. Și la un moment dat fetele și-au luat cartofi prăjiți în mașină. Imaginile luate în chicken bus-uri sunt similare cu imaginea luată dacă ai încercat să filmezi într-un, nu știu, într-o jucărie de asta din partea de distracție. M-a rupt pasă. 4 ore, 30 de kilometri, cam scurt. Bă, trebuie să-mi cumpăr cât spate. Fiecare găurică, fiecare gloapă, fiecare crate, fiecare con vulcanic. Parcă le-am luat pe toate pe șuțeaua. Ce? V-a plăcut aventura? Strigați! Ură! 20 de kilometri am făcut o oră, bine, nu chiar 20 de kilometri, 25-28 probabil. Și acum dormim 3 ore și o noapte la cap. Te bucuri de prospețime! Această emisiune a fost sponsorizată de Kaufland.